Belgia. Am una pe 30, vine încoace. Da? Din Belgia. Germania. Prea solide, asta te omoară în somn. Polonia. Prea sărace cu e-mail conductivuri. România. Ok. E ok. Italia. Frumos, mediteranean. Deja începe să fie ok, da? Spania. Ja. Super fain. Super fain. Și cu vorbăreții, foarte vorbăreții, dar parcă beau cam multă cafea, dar sunt fain, sunt ok, știi? Romantice, super, nu știu ce. După aia ajunge prin China, prin zona asta, super asiaticele alea, mâncătoare de pește, mâncătoare de orice, Kama Sutra, toate bombele, super fain, super nu știu ce. Statele Unite, niște bașoarce, Mexico, niște leneșe, mâncătoare de tequila, aici, tot ce e aici, grav tot așa. Deci, Brazilia, dacă m-ați trimite în Brazilia, m-ați trimite ca fătăcios profesionist. Tot ajung pe stil. Deci ajung pe stil. Pentru că aici mai sunt, știi că în Brazilia sunt 5 femei la un bărbat. Oaia, la 10 pe zi așa. Deci, da, am rezolvat. Aici, asta se joacă cu girafele și cu pula mea, aleargă cu elefanți. Aici, astea sunt prea bătute în capă cu ei mei, Arabia Saudită, astea beau ulei și stau cu voalul pe față. India, e ok, Kama Sutra, are fain, nu știu ce, dar parcă un pic cam ciudate. Da? Fumătoare de iarbă, sărbători tâmpite, nu știu ce. După aia, Thailanda, grav de tot. Wow! Ok, Thailanda nici nu discutăm, este un paradis total. Da. Deci în Thailanda aș fi cel mai mare pedofil din lume. Deci în Thailanda aș fi... Oaia, leau. Nici nu trebuie să mergi buletin în Thailanda. Așa. Vietnam, bătuți ruși, da? Laos, cu e-mail. Indonezia, bă, astea sunt cam luptă cu pești, cu e-mail. Așa, dar nutătoare. Ce înseamnă să luptă cu pești? Din alea, frate, care, știi, sunt femei din alea care beau din nuca de cocos și nuată repede, dar nu înțeleg ce spune. E cam dubios. Australia, bă, Australia e mișto. Australia e ok. Noua Zeelandă, nu știu cum este, ideea este că cu cât te duci mai... Venezuela? Total, ajung pe stilul total. Unde e? Dar cu cât stai mai aproape de ecuator, cu atât femeile sunt mai ok. Ok? Cu cât te duci în... și după aia Antarctica, aici sunt numai pinguini și un polar. De sănătate. Și acum și vor. Dacă nimic. Da.